clasicul 96 și călătorim pe cât de mult posibil în timpul liber, destul de limitat. Împărtășim cu tine experiențele noastre fără filtru din călătorii și sperăm să te inspirăm pentru viitoarea ta vacanță. Spune-ne cum ți se pare. Bine ați venit în Istanbul! Începem cu prima recomandare. Seven Hills Restaurant, un restaurant care ne-a plăcut foarte mult. Nu pot să zic că am mâncat aici, dar am văzut în review-uri că mâncarea era foarte bună și priveliștea pot să spun garantat că era una de neuitat. Am făcut poze, ne-am bucurat de pescăruși, am băut un ceai, a fost extrem de frumos și pozele au ieșit demențiale. Și am prins un scandal între pescăruși. Trecem la subiectul meu preferat, dulciurile. Dulciurile sunt fabuloase, baklava, kunefe, locum, sunt denumite de fapt Turkish Delights. Oricum, pot să recomand absolut orice conține zahăr din Turcia, din orice local. Totul mi-a plăcut. Mie mi-a plăcut și mâncarea lor, au foarte multe preparate, dar este important de știu faptul că ei nu mănâncă porc. Acest fel este fenomenal, se numește kumpir, este un cartof copt. Îi puteți pune diverse toppinguri. Este super bun. Un restaurant super drăguț, cu sushi tare bun și deserturi fenomenale. Mie mi-a plăcut mult. Lahmacun, pizza lor fără brânză, mie nu mi-a plăcut în mod deosebit. Afiyet olsun. Buyurun. Selamünaleyküm. Anacı. Afiyet olsun. Te cazezi în zona Sultanahmet, fiind în centru, vei avea posibilitatea să mergi către toate celelalte. Poate cea mai frumoasă atracție din Istanbul, Basilica Cisternă. Intrarea costă 10 euro de persoană și este doar la 500 de metri de Hagia Sofia. Basilica Cisternă datează încă de pe vremea Constantinopolului, fiind creată de către Justinian I pentru a alimenta cu apă Palatul Imperial și locuințele din jur. Și am ajuns la Dolmabahce Palace, un palat care ne-a plăcut tare mult, mai ales mie, foarte multe candelabre, un candelabru avea chiar și 4 tone, încăperi divine. Nu am avut voie din păcate să facem poze, dar am găsit câteva imagini pe internet. Noi am luat un tur prin Get Your Guide. Intrarea a fost 30 de euro de persoană, includea palatul, grădinile, casa haremului sau încăperile haremului. Mie mi-a plăcut tare mult, am avut și acces la porțile către Bosfor. Cozile sunt mari, așa că vă recomand să vă luați bilet în prealabil. Noi am avut și ghid care ne-a prezentat istoria, câteva detalii ale palatului, de exemplu faptul că acest palat a fost construit în momentul în care în Europa se făceau glumițele legate de Imperiul Otoman ca fiind bolnavul Europei, ceea ce nu le-a plăcut absolut deloc turcilor, cum era de așteptat. Hagia Sofia din zona Sultanahmet. Noi am vizitat și Blue Mosque, dar aceasta era în renovare în decembrie 2022. Ca în orice moschee, trebuie să vă descălțați și femeile trebuie să aibă capul acoperit. Intrarea este gratuită. Mie mi s-a părut un loc absolut superb. Începem plimbarea pe Bosfor cu iahtul.
Mi-a plăcut super mult experiența, chiar am avut condiții tare bune, am avut gustări, am fost serviți cu băuturi calde, reci, în funcție de ceea ce doream, am putut să stăm și în fața bărcii ca să vedem priveliștea, practic te plimbau ba pe partea cu Europa, ba pe partea cu Asia și puteai să vezi de-a lungul teritoriului toate clădirile care sunt așezate, chiar este foarte frumos. Super exotic să mergi cu iahtul în decembrie. Este o idee excepțională. Frig? Unde? Nu este deloc frig. Cu ninge să mergem. Andrei ar vrea să mergem când ninge, ca în Grecia. Excelent. Ce drăguț! Da, chiar da! Istanbulul este singurul oraș situat între două continente, Asia și Europa. Pentru a traversa din partea asiatică către cea europeană și invers, localnicii folosesc aceste mijloace de transport în comun, care arată, din punctul meu de vedere, impecabil. Puteți alege să stați și în interior, am făcut o poză în cele ce urmează. Ales să stăm la exterior, am plecat din Üsküdar către Kabata și călătoria a costat 50 de cenți, aproximativ 2,5 lei. Mie mi s-a părut o experiență fabuloasă. Mie mi-a plăcut cel mai mult, sincer. Eu am fost în largul meu total. Puteți să mergeți, bineînțeles, și cu Marmaray. Este un metrou-tren care trece pe dedesubtul Bosforului. Ambele mijloace de transport sunt eficiente, ambele ajung rapid. Eu îl prefer pe acesta, mi-a plăcut tare mult. Îl recomand din suflet. Cea mai mare moschee din Turcia, ceea ce este impresionant, ținând cont de faptul că în Turcia sunt aproximativ 85.000 de moschei, doar în Istanbul sunt peste 3.000. Aceasta este cea mai mare. Intrarea, bineînțeles, este gratuită. Este de menționat faptul că se află pe partea asiatică. A fost finalizată recent, în 2019, și este localizată pe dealul care îi poartă numele. Panorama este superbă, moscheea este superbă, nu este aglomerată, fiind destul de departe de zona turistică principală. Niciun mers înclinat pe bandă. Nu mă putea pregăti pentru dealul ăsta. Galata Tower este drăguț, într-adevăr, este un loc în care trebuie să ajungi, dar nimeni nu vorbește despre dealul pe care trebuie să-l urci ca să ajungi acolo. Am ajuns la Marele Bazar, acesta datează încă din secolul al XV-lea, este imens, are peste 4.000 de magazine. Mie prețurile nu mi s-au părut atât de bune, poate am venit eu cu alte așteptări, știam că negocierea face parte din cultura lor, dar totuși eu nu am reușit să obțin atât de bune deal-urile cum am așteptat. Cel mai celebru bulevard din Istanbul, bineînțeles aglomerat. Istanbulul este un oraș tare aglomerat. Această stradă este recunoscută pentru tramvaiul roșu care trece ocazional pe aici și dacă veți parcurge întregul drum, veți putea ajunge în piața Taksim, unde veți putea găsi acest monument. În caz că vă întrebați ce urmează, vă zic eu, coborâm dealul pe care abia l-am urcat, bineînțeles. Și ultima oprire, Muzeul Național de Arheologie. Intrarea este 30 de lei și vă las niște cadre pentru a vă convinge dacă merită sau nu să vizitați.